Astăzi vom reacționa la întâmplări 100% reale, mai horror decât filmele horror. Și nu doar atât, băi și fete, fiți atenți la chestia asta că nu o să vă vină să credeți. Deci astăzi vom reacționa la întâmplări horror, mai horror decât filmele horror, însă, fraților, aceste întâmplări s-au întâmplat în momentul în care se filma un film horror. Deci, băi, eu nu înțeleg cum e chestia asta. Videoclipul se numește Horrifying Things That Happened on Horror Movie Sets și, practic, sunt doar lucruri care s-au întâmplat pe platourile de filmare ale unui film horror. Știi ce zic? E ca și cum vine regizorul ăla și zice: băi, fii atent, când intră la în cameră vreau să pâlpâie lumina. Ăla intră în cameră și pâlpâie lumina fără să facă nimeni nimic. Știi ce zic? Adică spiritele, într-un fel, lucrează cu filmele horror. O să fie foarte, foarte interesant. Băiatul de la început, Mr. Reimer, spune chestia asta. Fiți atenți. Fiți atenți. But in some cases, the events that took place on the sets of certain horror movies were more terrifying than the movies themselves. Au zis, fraților, fix ce v-am zis eu, fix cum se numește videoclipul acesta, că există foarte multe filme horror care sunt creepy, logic, că de aia sunt filme horror, însă în foarte multe cazuri, lucrurile care se întâmplă pe platoul de filmare sunt mai horror decât filmul, pentru că aceste lucruri sunt reale, fraților, că practic filmul e fake. Ok, nu cred că fake este cuvântul corect, însă într-un fel e fake, frăților, că na, e regizat. Dar lucrurile care se întâmplă așa random nu sunt fake. Hai să vedem care e treaba. A number of horrifying incidents have taken place on the sets of some of the most successful horror movies of all time, before, during, or shortly after filming. Whether these incidents were fatal accidents, cruel twists of fate, or some sort of evil curse, still remains debatable. Încă nu se știe care a fost sursa acestor incidente. Perhaps a good place to start would be the Amityville Horror House, whose events may start to seem even scarier when you learn. Deci Amityville Horror House, filmele din 1979 și 2005. That horrors also took place on the sets for both the 1979 movie and the 2005 remake. Mamă, deci fiți atenți că s-a făcut un film în 1979 și după s-a făcut alt film în 2005, remake, practic același film, numai că mai calitativ, că au trecut aproape 30 de ani și s-au întâmplat chestii horror pe ambele seturi. Pe asta înseamnă că casa asta chiar e bântuită, gen, pe bune. The first Amityville movie starred James Brolin, who wasn't originally eager to take on the role, but eventually he accepted it because of something strange that happened. While reading the script one morning and getting to a scary section of the story, a pair of the actor's pants suddenly fell off a hanger, causing him to literally jump out of his chair in fright. James, of course, saw this as a sign that he needed to take the role. Ok, deci că actorul principal din acest film nu voia să accepte rolul, însă ci că odată când citea scenariul și a ajuns la o parte foarte creepy, i-a picat pantalonii de undeva erau pe un numerar sau ceva de genul și asta a crezut că e un semn și a zis că bă, hai să accepte rolul. And the rest was history. Fast forward to the 2005 remake with Ryan Reynolds taking on the part that was originally played by James Brolin. During filming, Ryan Reynolds, along with other cast members, claimed that every morning at exactly 3:15 a.m. they would wake up. The reason why that's terrifying is because 3:15 a.m. was the exact time that Ronald DeFeo murdered his entire family in the house. And it becomes a whole lot more creepy. Oh my god, deci fraților, această casă este bântuită pentru că un băiat pe nume Ronald DeFeo și-a omorât toată familia la ora 3:01 dimineața. Și Ryan Reynolds, da, un actor ăsta foarte cunoscut care a jucat în al doilea film, spunea că el și cu echipa lui și cu toată lumea, în fiecare noapte pe perioada filmărilor, se trezeau la ora 3:15, așa deodată. Jesus, ok. Bă, având în vedere că, adică bănuiesc că e reală 100% că ăla și-a omorât familia acolo la ora 3:15, nu știu, 100% e ceva bântuit acolo, bro, n-are cum, ești nebun. At one point during filming, there was also an actual dead body that washed up near the filming set in the boathouse in the backyard of the house. Actors and crew members always suspected that there was an otherworldly presence during the filming of the movie. Whether they were right or just overly paranoid, who knows? Mamă, faci, deși că pe perioada filmărilor a fost și un cadavru acolo, pentru că casa avea o deschidere de aia la lac, dar genera un cadavru din lac. Dar totuși, care erau șansele, bro, ești de bun? Fix când se filmează film horror într-o casă cu morți, apare un mort, pe bune? Ciudat. Hai să vedem. Mai departe, filmul The Possession. 2012 film The Possession is an unconventional horror movie that involves rabbis, Judaism, and a cursed Jewish relic called Dybbuk box. Bă, eu n-am văzut filmul ăsta, faților, ce să vă zic. Am auzit că este foarte șmecher, dar nu m-am uitat. A Dybbuk box is a wine cabinet claimed to be haunted by a Dybbuk, which is a malevolent wandering spirit that enters and possesses the body of a living person until exorcised.
What happened on the set of The Possession left even the star of the movie, Jeffrey Dean Morgan, feeling very uneasy, and he already had a lot of experience acting in horror movies and shows under his belt. Ok, deci că s-a întâmplat ceva foarte creepy care l-a speriat pe băiatul ăsta. Some of the seemingly supernatural things that happened included lights exploding for no apparent reason, Și că pe seturile de filmare explodau luminile. as well as chilly breezes wafting through closed sets for no particular reason. But the scariest incident occurred when the storage facility where all the movie props were being held caught fire and burned to the ground. A team of investigators concluded that the fire was not started from an electrical fault or arson, but the actual cause for the fire couldn't be determined. Oh my god, băi și fete. Deci știi că la cortul ăla unde se țin toate lucrurile pentru film, recuzite chestii de genul, a luat foc. Nu se știe de ce, ci că n-a fost o eroare de electricitate sau ceva, pur și simplu a luat foc, nu se știe cauza. Holy shit, bro, bă, mi-ar fi frică, ești de bun, să mă duc să filmez un film la o casă bântuită sau așa în general, pentru că ei au și folosit, a zis aici la început, fraților, că au folosit ceva cutie de-asta, debug box, care e posedată, nu știu cum, de la evrei, habar am ceva foarte ciudat. Și na, se pare că, pe bune, chestia asta, genie, credeau că e o glumă, chiar era posedată și le-a luat foc aia de recuzite. But the actual cause for the fire couldn't be determined. No, asta e horror. The Dybbuk box used in the movie, which played an important role in the movie, was destroyed in the fire, and the cast and crew later refused to allow the movie's producers to replace the Dybbuk box for fear that it was cursed. Mamă, și fiți atenți, fraților, această Dybbuk box a fost arsă. Jesus! Ok, mai departe The Conjuring. Ok, am văzut The Conjuring 2013. Based on the true story of the Perron family, who claimed to be tormented by supernatural entities in the Rhode Island home in the 70s. While several of the family members spent time on the set during filming, the mother refused to go anywhere near it, as she was convinced that several unexplained events that plagued the filming of this movie on set were proof that the spirits hadn't finished with them yet. Ok, deci ideea, fraților, am auzit și eu ceva de gen, nu sunt 100% informat pe subiect, dar am auzit și eu că The Conjuring este 100% reală și este ceva casă din America, unde a trăit o familie care era terorizată de ceva chestii paranormale. Și pe perioada filmărilor, acei membri ai familiei, care acum erau și bătrâni, ați văzut, stăteau pe acolo. Însă mama din familie, da, bănuiesc că mama la cea mai tânără persoană din familie, nu a vrut să se apropie de casă, pentru că era 100% sigură că spiritele încă n-au terminat. For instance, when members of the Perron family were visiting, a furious gust of wind suddenly rose and seemed to swirl around them. However, nobody could see any movement in any of the trees just opposite them. Movement you'd expect to see from any normal gust of wind. Oh my god, deci că când familia aia, când se duceau acolo și stăteau pe setul de filmare, că pe la urmă era casa lor, fraților, așa. Puteți să căutați și până The Conjuring Real House, dar e destul de horror, așa că vă zic să nu căutați. Și că când mergeau pe acolo era așa un vânt pe lângă ei, dar vântul nu se vedea prin copaci, că când e vânt vezi că se mișcă copacii, nu se vedea numai pe lângă ei. Just a couple days later, the hotel that the actors and movie crew were staying in caught fire and everyone had to be evacuated. And it doesn't end there. Deci că hotelul de lângă casă la care stăteau toți actorii și toată lumea ca să filmeze filmul, că doar nu se filma într-o zi, a luat foc. James Wan, the movie's director, recalls working late in his office one evening when his dog started growling at something. He would get up to investigate, but he couldn't find anything that would be antagonizing the dog. However, the dog had his sights on something across the room. It seemed he had focused on an unseen entity in one corner of the room. James took a break from working after this, having been legitimately freaked out. Ok, deci că James Wan, băiatul care a regizat filmul, băi și fete, scria la scenariu și avea un câine și la un moment dat câinele lui a luat, să uita, fraților, în colțul camerei, ca și cum se uita la ceva entitate. Vera Farmiga, playing the role of a paranormal investigator in the film, refused to take the script home with her, as she said it made her feel uneasy. She also Vera Farmiga asta, fraților, care a jucat ca un fel de detectiv, detectiv paranormal, nu lua scenariul cu ea acasă pentru că era frică. Because she became paralyzed by fear whenever she tried. After a phone call discussion with James Wan, Vera opened her laptop screen and there were 3 digital claw marks from the upper right diagonal to the lower left. This wasn't the last time it happened though. Her next experience came a few months later, literally on the day that she completed work on The Conjuring. She returned home to upstate New York, and when she woke up the next day, she discovered what she describes as 3 claw mark bruises across her thigh.
Mamă, și asta s-a trezit cu vânătăi pe ea, fraților, după ce a terminat filmările la filmul ăsta, bro. Bro, cine regulă cu filmul ăsta, bro? In 1983, a movie based on the Twilight Zone, 1983. series was released. During filming, actor Vic Morrow was killed on the set. Actorul ăsta a fost omorât. What? Deaths on movie sets have happened many times, but what makes this extra disturbing is the fact that Morrow appeared to predict his demise just a year earlier. A year before filming of the Twilight Zone Deci ăsta și-a prezis moartea cu un an înainte, cum adică? movie began, Vic took out a $5 million life insurance policy on himself, explaining to friends and family members that he had a premonition something bad was going to happen to him on an upcoming movie. He had seen it in a dream he had. Unfortunately, his premonition came true. Bro, deși că ăsta a avut un vis unde vedea că el o să moară în curând pe un platou de filmare și a luat ceva asigurare de viață de $5 milioane. Because while filming a scene involving a helicopter for the Twilight Zone, the helicopter crashed and decapitated him. Two child actors were also killed in the accident. Mamă, și copiii ăștia au murit, fraților. Era ceva scenă cu elicopter și elicopterul a picat. Și ăla a murit, gen. Vă dați seama? Holy shit, băi și fete, holy shit. Bă, și dacă ăsta și-a înșenat moartea numai ca să ia banii de asigurare. A lengthy investigation and court case. It was later revealed in court that the movie's concept artist unintentionally drew an identical image in his sketches to what actually happened. A burned out helicopter in the middle of a river, essentially foreshadowing the accident. The accident led to civil and criminal action against the filmmakers, which lasted nearly a decade. One of the children's fathers testified that he heard John Landis, the director, instructing the helicopter to fly lower. All four parents testified that they were never told that there would be helicopters or explosives on set. Ok, bun, deci ideea e că, na, vă dați seama, frate, s-a început un proces, s-au luat ăștia la ceartă, părinții lui copiii ăia, da? Că na, erau an adult, dar erau copii, că au zis că, băi, noi nu știam că copiii noștri o să fie cu elicopterul, ce s-a întâmplat, nu știu ce. They had been assured that there would be no danger, only a lot of noise. John Landis and 4 other crew members would be found not guilty on the 3 charges of au fost găsiți nevinovați. Having been the first time a director was charged due to a fatality on a film set. The 1976 film The Omen. The Omen in 1976. A horror classic following the tale of a young boy named Damien Thorne, who was replaced at birth by his father unbeknownst to his wife after their biological child died shortly after birth. As a series of mysterious events and violent deaths occur around the family and Damien enters childhood, they come to learn he's in fact the Antichrist. The film almost wasn't going to be completed due to ceva cu Anticristul, băi și fete, e ceva horror de la satanist, ceva de ăsta, să nu vă uitați la astea. Să vă aștept bunul Dumnezeu. So many horrible things happened on the set of The Omen that it can be comparable to the amount of bad things to happen in the movie. Deci că s-au întâmplat atât de multe chestii proaste, păi da, logic dacă te pui cu Hristos, logic, dar s-au întâmplat așa de multe chestii proaste încât poți să compari cu filmul care a ieșit. Deci v-am zis, băi și fete, băi, e horror rău de tot, adică ideea că aceste filme practic sunt fake, știi, și bă, vă dați seama, oamenii ăștia nu știu niciodată. Tragedies began with the son of the lead actor Gregory Peck taking his own life as soon as filming began. Ăsta și-a luat viața. Doamne ferește-mă, frate, bă, deci nu știu dacă ați observat, dar nici eu nu mă simt prea confortabil când fac videoclipul ăsta, adică mă simt ciudat rău de tot, deci nu știu dacă ați observat, dar eu totdeauna vorbesc, nu știu ce, acum să mai calm, că mai tac din gură, că nu prea îmi place ce se întâmplă. The next incident was when a crew member suffered major injuries after getting into a car accident while driving to the set. Ok, după unul a făcut accident de mașină cât timp s-a dus acolo. The tragedies didn't stop there. Dar nu e ce s-au oprit tragediile. The scriptwriter's airplane was struck by lightning en route to the film's location. Bă, deci ăștia faceau când mergeau la film se întâmplau chestii. Ăla a făcut accident de mașină, ăsta era cu avionul și a dat cu fulgerul în avion. And if that weren't enough, an airplane in which Gregory Peck and the movie's executive producer were traveling in was also struck by lightning in a separate incident. De 2 ori s-a întâmplat chestia asta, și cu Gregory Peck și alt director executiv. Harvey Bernhard, the producer, was on location in Rome when he was almost hit by a bolt of lightning himself. Mamă, și ăsta iar era să fie fulgerat, bro, holy shit, bro. S-a enervat Dumnezeu pe ăștia, ești de bun dacă faceți filme de-astea, crezi și eu. The horrible luck involving airplanes continued, and it got much worse. One day, the crew had decided to use a private airplane to get from one film location to the other. Ok, și într-o zi, echipa de filmare a decis să ia un avion privat, să se ducă dintr-o parte, dintr-un loc unde filma, un alt loc.
However, just after the plane took off with a number of the crew on board, something went wrong and the plane went down, crashing into a road and hitting a car, which then crashed at a high speed into another vehicle. All 11 people involved in the accident. Și 11 oameni au murit pentru că, desigur, avionul s-a dus în jos. Da crești, au murit și 2 mașini. Another tragic death associated with the movie set was that încă una, băi, fraților! Doamne ferește, dacă faceți filme de-astea. Liz Moore. John Richardson, the Omen special effects expert, was driving through the Netherlands with Liz Moore when they were involved in a terrible car accident. Richardson escaped with very minor injuries, but Moore's head was completely severed when a tire smashed into their vehicle. Ok, deci că, iară, altul de pe set care era responsabil pentru efectele speciale mergea cu asta cu mașina, au făcut accident de mașină, lui asta i s-a decapitat capul. This incident was eerily reminiscent of a scene in The Omen, in which the character Keith Jennings, investigating Damien's supernatural origins, is decapitated by a sheet of glass that comes loose from a vehicle. Și că asta e asemănătoare cu o scenă din film, în care una zice să investigheze ceva, nu știu ce, se duce cu mașina și e decapitată. On a construction site. Richardson later reported that just before the crash, he passed a road sign that read Omen 66.6 kilometers. Ok, și ăla zice că a văzut un semn cu Omen 6.6.666.6. Make of that what you will, but there's no denying that it's not too far off to speculate that the production of The Omen may have been cursed. Oh, și copilul ăsta ce s-a întâmplat cu el, bro? Copilul care a jucat diavolul, practic, anticristul. That or it was all just an outrageous coincidence. Da, o coincidență, sunt 100% sigur. Faceți, băi, filme despre Dumnezeu, Doamne, iartă-mă, Hristoase, fraților. Acum știu de ce nu o să uit la filmul ăsta. Nu vă uitați, fraților, la filmul ăsta, și că pe bune, adică știți că am eu videoclipurile alea, nu vă uitați singuri, la alea puteți să vă uitați singuri, că nu pățiți nimic, dar la ăsta nici eu nu o să vă uit. Vă spun sincer, stau perfect cum stau acum. Nu vă recomand nici vouă, holy shit. Wow, dați like pentru partea a doua, că mai am un de ăsta, dar nu știu dacă o să mai facă, pe bune, chiar mă simt prost rău de tot după videoclipul ăsta.